Salutare toată lumea, eu sunt Mad Max și bine v-am regăsit la un nou episod din seria de 8 Ball Pool. Nu am mai evoluat, că am mai evoluat doar în nivel, sunt nivelul 8 și în bănuți am avut, precum puteți vedea acum am 0-0 la amândouă monezile, deoarece am jucat în turnament și am pierdut. Noi începem să vedem dacă o să reușim să-l batem pe acest băiat sau fată ce-o fi. Și am băgat o bilă, cea plină. Să vedem. Acum o să spargem acest mănunchi. Să vedem. Și nu am băgat nimica. Să vedem dacă se pricepe. Nu am mai filmat cu prietenul meu Matei, deoarece se simte rău astăzi și m-am gândit să filmez de unul singur. Dacă toți sunt singur acasă și... Deci da, el mi-a furat bila pe care am băgat-o și este cu plinele, iar noi cu jumătățile. Să nu vă așteptați să câștig din prima sau ceva. Hai că... Să vedem dacă am făcut ceva. Da, i-am băgat o bilă de-a lui, da, foarte inteligent. Să vedem ce vrea să facă. Vreau să o bagi pe cea galbenă din câte văd. Sau nu pe cea albastră, dar nu a reușit. Și acum avem și noi oportunitatea să dăm. Învârtim tacul. Da, și am ratat. Eu sunt genul acela care joc biliard, adică am jucat și în viața reală și adică nu sunt cine știe ce jucător în viața reală, dar știu să dau cu tacul ăla. Dar aici ori dau prea încet, ori dau prea tare, ori dau prea strâmb. Scuzați. Ale, am băgat și noi o bilă peste 1 milion de ani. Să vedem dacă putem să-l ajungem. Am mai băgat una. El mai e 4 bile, iar noi mai avem 5. Să vedem acum dacă o să-mi iasă ce vreau. Am băgat bila albă, deci totuși am băgat ceva. Este și acel lucru important. Și sper că el mai are două bile, pe cea verde și pe cea roșie. Și nu are cum să dea la cea roșie, chiar dacă vrea să dea în ea. Și a dat o neagră, pe care putea să o bage, dar păcat. Și acum este și rândul nostru, să o poziționăm. Și să dăm. Mă scuzați că nu prea am mai postat, dar a început școala și nu am avut foarte multe teme, dar efectiv nu prea am vrut să filmez. Și... fiar. Măcar nu i-am lăsat, ba da, i-am lăsat spațiu la cea verde, dacă știe să dea că dacă o vede. Stați că nu mai răspunde, deci putem să-l batem. Dacă nu mai aveți net, puteți să pierdeți meciul, deci... Hai băiatule, ce faci? Nu mai ai net? Se pare că nu mai răspunde, să vedem. Și da, l-am bătut pentru că nu am mai răspuns. Aleluia, am bătut și eu odată. În timp ce filmam. Și am câștigat 68 de puncte experiență. Și cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Mad Max. Nu uitați să dați like și până data viitoare. Pa, pa!